Salutare! Astăzi o să vă arăt ce primiți pe o Toyota Corolla Sedan Hybrid din 2022. În primul rând, hai să trecem la partea din față, care arată cam așa. Avem faruri cu LED, fază lungă, fază scurtă, semnalizări LED, day running lights LED. Apoi, pe lângă asta avem senzor de parcare față și proiectoare de ceață pe LED. Trecem în lateralul mașinii, unde o să observăm următoarele lucruri. Jantele pe 16, 205/55, oglinzi retractabile manual și folii negre spate. Și bineînțeles, bușonul pentru benzină pe partea stângă, deoarece e o mașină japoneză. Spatele mașinii arată cam așa, unde avem antena aripioară de rechin, stopurile LED, semnalizări LED, becuri de marșarier LED, senzor de parcare pe care o să arătăm acum, sunt aici, plus o cameră de marșarier și butonul pentru deschiderea portbagajului. Am plasat în partea dreaptă un pic atipic față de ce știm noi la mașinile germane. Așa. Acesta este celălalt lateral al mașinii. Bate puțin soarele, dar n-ar trebui să fie o problemă. Hai să intrăm înăuntru. Volanul. În partea stângă avem comenzile pentru display-ul de 7 inch din bord, pe care o să-l pornim acum să vedem cum arată. Așa. De unde putem acționa diferite comenzi. Pentru radio, pentru modul de condus, pentru setări, unde avem incluse lucruri care de asemenea nu o să le găsiți, și anume Pre-Collision System, lucru care nu îi menționat nicăieri. Se poate seta sensitivitatea. Lucrul ăsta ne ajută în mod special pentru situațiile în care mașina trebuie să frâneze singură. Lane Tracing Assist, care poate fi activat sau dezactivat de pe partea dreaptă a volanului, unde găsim butoanele pentru distanța pe care să o păstreze mașina față de mașina din față, Lane Tracing Assist-ul, pilotul automat, fie el simplu, fie adaptiv, modurile pentru radio, schimbarea melodiei, iar de aici avem volumul melodiei, recunoaștere vocală, închis, răspuns telefon și back pentru ecran. De asemenea, încă un lucru care nu a fost menționat nicăieri este că în setări, dacă ținem lung OK, putem intra în meter type, iar meter type ne schimbă tipul de cluster pe care îl vedem, fie el analog, fie el digital. Eu unul prefer pe cel digital. Așa, trecem mai departe. Avem faruri automate, proiectoare de ceață manuale. Aici avem pe cealaltă maneta pentru ștergătoare, care la fel sunt automate. Bun. Infotainment-ul. Infotainment-ul este varianta care nu are navigație, ceea ce înseamnă că avem neapărat nevoie de legătură cu un telefon Android sau iOS pentru Apple CarPlay sau Android Auto. Cum facem legătura asta? Foarte simplu. Dacă ai un Android, prin cablu, iar dacă ai un iPhone, tot prin cablu, deoarece doar la echiparea superioară primești Apple CarPlay Wireless. Unde se bagă cablu? Ei, e foarte simplu. Este o singură mufă USB aici, înainte era și un AUX, dar din păcate ea a fost scoasă, se pare că nu mai e nevoie de ea. Bun, ce alte dotări mai ai? Climă pe 2 zone, încălzire în scaune, față și încărcător wireless pentru telefon. Schimbătorul arată în felul următor. Are mai multe moduri de rulare, printre care și B fiind braking mode, care simulează o frână de motor, mașina având o cutie CVT. Are nevoie
în anumite momente de o frânare a motorului mai accentuată, mai ales la coborâri. Asta și încarcă bateria mai repede. Pe lângă asta mai avem aici modurile de condus, care pot să fie Eco, normal și sport. Și da, chiar se simte o diferență între modurile de condus. Un torpedou necapitonat. Și acum hai să ne mutăm în spate. Cam așa arată intrarea în spate. Ne băgăm înăuntru să vedem ce avem în spate. Scaunul șoferului tras destul de în față, dar cu toate astea am loc destul de mult. Aș zice undeva pe la vreo 20 de centimetri lejer. Loc la picioare suficient. Guri de ventilație spate fără USB-uri, dar care pot fi pornite sau închise. Două difuzoare ISOFIX, dar și în spate. Și două becuri aici și în față. Am uitat să arăt în față, dar în față avem butoanele pentru lumină stânga, lumină dreapta, pentru uși deschise și butonul SOS. Hai să vedem cum arată portbagajul. Așa, am deschis portbagajul, care din buton sau din manivelă se deschide automat atât. Înăuntru avem un portbagaj cu niște brațe tip gât de gâscă, care fură din portbagaj, sincer să vă spun. O să vă și arăt. Puteți observa acest spațiu care nu poate fi folosit pentru lucruri. Dacă ai un troller care e mai mare, o să lovească brațele în troller și nu o să se poată închide ca lumea. Așadar, avem aici 471 de litri. Portbagaj destul de mare, încăpător. Iar aici avem trusa medicală și tot pachetul legislativ. Sub, ce avem sub? Sub avem roată de rezervă de dimensiuni reduse, motorizare 1.8, 121 de cai combinați. Avem motorul pe benzină care produce 98 de cai putere și 142 de Nm cuplu și motorul electric propulsor de 72 de cai și 163 de Nm cuplu. Pentru mai multe informații despre motorul ăsta, vă recomand să-l urmăriți pe Vlad Micșunescu de la atelierul de detailing, care știe să expună mai bine ce poate motorul ăsta și cum funcționează în mod special. Eu vă mulțumesc pentru urmărire, iar dacă aveți întrebări, vă rog să le lăsați într-un comentariu și mai facem un video despre el. Apropo, nu există nici un piston care să țină capota ridicată și nici strat de insonorizare aici. Vă mulțumesc frumos și ne vedem data viitoare.